Salut și bine v-am regăsit la un nou episod astăzi de muzică Minecraft. Ca să știți, asta o să fie o serie cu multe moduri, deci sunt chiar foarte multe moduri. Serios, și eu chiar am băgat multe moduri, adică o să mă bag acum pe Creative să vă arăt cam ce este adăugat și o să le facem pe parcurs, să vedem, facem tot ce putem. O să batem dragonul, o să trebuiască să încercăm să batem și Wither-ul și hai să începem episodul. Ok, deci acum să vedem aici și acesta este inventarul, să vedeți tot ce este adăugat nou. Cum văd eu ceva nou vă arăt. Momentan nu e nimic nou, adică până acum n-a fost nimic nou. Doar decât update-ul 1.17. Uitați, de aici începe, cred. Strider, e, Oglin. Vex. Uite, aici. Încep să vină din astea. Avem și waypoint. Avem, uite asta, Muse, nu mai știu ce. Dar avem foarte multe din astea. Deci avem multe din astea care le putem crea. Că nu știu ce e ăla. Deci sunt chiar după cu femeie. Ciudat. Deci ăla e un update. Ăla e un mod. Ăla cu waypoint-ul în care am făcut și eu un video. Și ăsta, Furniture Bathroom Shelf. Ăsta mai e mod. Furniture Wood Table. Uite și ăsta, Furniture Bridge. Restart. Bridge. Ok, vedeți câte moduri am băgat și asta toată o să fie o... Asta toată o să fie o serie. Uitați, avem și Furniture Craft Clay, Furniture Brush to change the appearance of furniture, Furniture Baby Boy, Furniture Materialing, Furniture Rose Gold Ingot, Furniture Remote Control, to rotate the furniture și Furniture Baby Girl. Ok. Deci ăștia sunt. Ciudat. M-a scos de pe Minecraft. Nu știu de ce, dar... Aoleu, a fugit unul. Netherite sword, haide. Astea sunt NPC-uri, dacă nu știați. Și serios, chiar o să facem o serie. Nu știu dacă o să putem să creăm totul, dar acum să începem seria. Ok, am început și seria. Văd că suntem deja și lângă un lângă un sat, de fapt. Uitați, așa, se pare că așa arată villagerii. Ui, Guardian. Guard. Asta ce? Baker. Asta ce e? Baker. Librarian. Asta e copil. Asta ce e? Baker, cred. Baker. Bă, asta chiar foarte multe. Deci ăștia normali, asta ce? Ha, ăștia normali. Uite pe luna. Uite pe luna. Nu ce? Luna? Priest. What? Uite de la Lightning Rod. Copilul ăsta am crezut că e un Lightning Rod. Aoleu, mamă. Bă, dar chiar parcă arată ca un Lightning Rod. De la... Ciudat
tărătele. Bun, chiar bună. Și serios asta chiar o să fie o serie dacă în următorul episod sau în acesta, nu știu în care, o să facem și creații pe ea, o să ne dăm puțin pe creative, o să ne luăm chestii și o să facem creații pe survival, pe creative, nu știu pe ce, dar o să ne facem o casă mare. Deci, degrabă în video acesta ne mai jucăm așa puțin să facem survival și poate în următorul video o să facem așa cu toate aceste. Poate o să mai facem și o nume, o să mai fac și o nume de creative cu toate aceste moduri în care să fie de creative și construim. Poate facem și de survival așa și mă bag pe creative să-mi iau toate alea, nu știu. Dar acum ne jucăm Minecraft normal cu moduri. Minecraft modat, într-un fel, pe Bedrock Edition. Nu știu, modat, nemodat, dar are moduri, deci cred că e modat. Ar fi ciudat să nu fie modat. Aici am nimeni, deci pot să le iau că nu dacă e cineva și mă vede că le iau, mi se întâmplă ceva, dar dacă e vreun farmer pe aici, știți și voi. Dacă când vă vede că îi luați cropurile, așa cred că se cheamă, astea, seeds, vine să le ia el și mai rapid, uite că acum le plantăm, deci să nu ziceți că sunt rău, că i-am replantat și am replantat, să nu ziceți că sunt rău și nu le plantez. Le nu ăsta? Da, totuși că a venit de ăsta. Bun, asta ce e? Miner! Uite! Miner! Am nu știu de asta. Să replantăm de tot. Acum vine asta. Mi-a dat poisonous potato, care e destul de... Uite, avem un poisonous potato, deci ai potato-uri și dincolo morcavo-uri. Aici morcavo-uri. Potatoes. Hai să batem scara, bune mea. Am dat una, fugi că vine Gigel. Fugiți, bă, că vine Gigel, bă, fugiți, bă, că vine Gigel, mă. Vine Gigel, mă, să se bată cu mine, că-ți dau cu sticul ăsta în cap, îți dau one shot. Mă lovește? Se închide episodul. Dacă mă lovește. Dacă mă lovește la 4 blocuri, se închide episodul. Promit. Haide-mă aici dacă ai curaj. Haide-mă că îți dau un cap de te-spade. Ei, duială! Cu sări cum îți cap de zbauna. Chiar durează mult. Facem și noi unelte. Sabie, topor și... Papa Pigex? Nu. Salut, Pigex. Hai că i-am dat la asta. I-am dat de 5. Middle. Se face noapte. Fugi, bă, la culcare. Nu știu că era. Da, fugi, bă, la culcare. Unde nu s-a culcat. E rapid ăsta.
Punea lutul. S-a culcat. Aoleu, ce monstru! Bă, nu pot să mă culc, serios. Nu! Deci dacă ăștia se culcă, da, m-am culcat în sfârșit. Bă, de ce fugiți, bă, apare că mă mănâncă zombie ăia? Bă, e rușine că omorâți un copil care n-a făcut nimica! Bă, nu vă e rușine că omorâți copii fără vină! Să vă fie rușine! Să-ți fie rușine și ție că vrei să omor copii care n-au făcut nimic! Să-ți fie rușine! Omorâți voi copiii care n-au făcut nimic! Ce faci? Tu vrei să dai mine? Bă, tu vrei să dai mine? Bă, tu vrei să dai mine? Alo, da cu minte, mă. Stați cuminți, nu dai. Ce vrei, mă, să dai mine? Și tu ce mai vrei, lună? Tu ce mai vrei, lună? Lună urită. Ce mai vrei? Hai, zboară-te! Zboară! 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 Nimic? Tocmai am omorât un om. Și tu cine te mai treci, mă? Nu vezi că am omorât pe cineva? Vrei să-ți dau și ție? Mi s-a spart pe ei. Bă, să-ți fie rușine că vrei să-i pui astea omului. Că nu vreau. Bă, să-ți fie rușine că-mi furt omii asta. Ia pleacă tu de aici, mă. Ia pleacă, mă, pleacă. Nu e rușine atunci. Au venit, au venit. Fără el vine. Unde ești, mă? Nu e rușinatule. Și tu ce mai vrei? Ce vrei mai tu aici? Hai, semințele mele și la cartofii. Hai, pleacă, pleacă, pleacă. Pleacă! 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 Ești sordă? Pleacă! A plecat. Și tu pleacă! Și tu ce mai vrei? Îi dau cu sabia mea. Cred că schimbă în satul ăsta. La mine am făcut și voce prea ciudată. Adică, băi, tu vrei să-mi furați mine asta? Și tu ce mai vrei, mă? Hai, băi, guși. Amogus. Zmit! Poate zmit te cheamă, dar nu zmit. Nu fugi, mă! Să-ți fie rușine că vrei să-mi furi cărăcurie! Te uiți la mine ca une vinovat aici vinovat! Trece tanca! Trece aici! Unde ești, mă? Unde ești, mă, hoată? Unde ești, mă? Stai-mă acolo! Trece încoa! Treci! Unde treci? Unde pleci, mă, hoată? Unde pleci, hoată? Fermier! Unde pleci, hoțărie? Hoțăriilor! Se-tă pe setă! Pleacă de aici! Pleacă! Pleacă!
toată lumea până... Da! Ce ești, mă? Face. Tu vrei să mă omori? Eu nu sunt animal, mă! Dați fie rușine, bucer! Da, doi la el. Ia uite-te la el, bucer. Ce tot ce mai ești, mă? Librian! Băi, ești tocilar, mă, sau ce, mă? Ești tocilar? Vezi prea mult ce? Și tu? Aoleu. Cartea? Ce-mi dă? Păi ce mi-era de o prostie, dă? Iron Hand? Bă, nu-i prostie. Vine moartea, toată lumea în case, vine hai să-i băgăm și la asta niște semințe. Și mai băgăm și niște de-asta. Și niște de-asta. Adică ce vrei să avem. Iată acum sunt bun cu labă. Tu cine ești, mă? Este. Tu ce cauți aici? Ce cauți? Strici tu mieră, aici vine un fermier bun de treabă care știe să crească niște prostii din astea. Nu primesc pe oricine aici la mine la ferma mea, în satul meu. La mine trebuie să fie un special care să știe să planteze bine. Dacă plantezi prost, tu nu te angaja la mine că-ți trag una de chestii. Ia vină tu aici și dă-mi eu un pământ. E prost, mai dă. Dă-mi e bunii mea. Dă-mi e bunii mea. Așa. Bine că mi-a dat mie bunii mea. Ok. Ce mai creștem și asta? Aoleu, prostie urâtă! Ei, iron! Ok. Aoleu, ce e asta? Baker, wow! Wow! Și gemeralde! Sunt 5 gemeralde! Nu-l omoram pe la putere. Te rog să mai îmi dea unul. Restul guardă-mi trebuie, da. Ăsta ce e? Ăsta e copil? Nu. Te rog, fiindcă. Bă, dar nu pot să intru și eu. Uite. Hop. Tu ce ești? Aia asta. Nu. Tu ce ești? Praest. Bă, dar nu mai e niciun gardian. Uite, ăsta e gardian. Deci încoa gardianul. Ce mai e gardian? Farfel. Tu? Tu nu ești nimic, ești copil. Avem noroc că avem NPC-uri aici. Bă, dar să intrăm și noi. Nu mai am crafting table. Unde mi-am uitat, mă, crafting table? Unde-i crafting table? Bă, mi-am pierdut și uite, ăsta o să fie mare, o să fie gardian. Sau, nu, e gardian, de fapt. Mare nu e. Mic de 2 lei. Exact ce căutam, mulțumesc! Ce mai avem de la el? Exact ce căutam. Nu prea mai am mâncat.
Tu, ce ești, ce ești? Da, exact la ce mă gândeam, farmer. Se pare că până la urmă mi-am pierdut și eu crafting table. Aoleu, sper pe aici. E aici, dar hai să nu vedem. Tu ce ești? Spun. Ok, nu. Crafting table. Nu, eu pusesem aici. Că știi ce fac și luasem în inventar. Și după aia ce-am făcut cu el? Aș putea să închizi videoul și să mă uit unde... Ia, ce faci mă tu aici? Ce? Leatherwork. Leather pens. O culoare găsești? Mai nu mă curc aici. Ce noapte bună a fost. Ok. Oleu, am intrat și eu. Băi. Taie, bă. Ce faci, Leatherwork? Ok. Ce zi minunată. Ce mai bun decât să intru pe canapă! Ce e mai bun decât să distrug tostatul ăsta de bani? Distruge-l pe tot! Distruge-l, mă, distruge-l, distruge-l, mă! Distruge-l, dai, distruge-l! Dai, distruge-l, mă, dai! Dai și distruge-l, mă, odată! Dai că-i urățenie de sat! Dai, mă, la urățenia asta! Bobuie și telefonul! Dai, sparge toate casele, nu! Sparge și satul, înconjoară! Fai tot ce poți, dar distruge-l, mă, distruge-l! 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 Să nu mai trăiască nici o română în satul meu! Distruge-l! Să vă fie rușine! Da, și după cum ați văzut, ăla a fost într-un fel sfârșitul, iar acum o să mă plimb eu pe aici până când găsesc o altă câmpie. Sau stăm, uite aici, să ne facem casă și cu din astea. Pe creative. Ok, să vedem. Ok. Am căutat de astea furniture. Ce asta? Furniture pets chest. Uite, până acum să luăm, să ne facem. Ce-ar fi cel mai des? Păi n-ar trebui să luăm... Ce să luăm prima dată? Uite, să ne facem, să ne jucăm. Să ne jucăm pe calculator. Și tastatură. Dar unde e calculatorul? Uite laptop, uite și ăsta mare. Ok. Să ne facem